Istorici, sociologi, psihologi, medici și preoți din 10 țări participă la Alba Iulia la un simpozion internațional care are ca temă alcoolismul. Specialiștii susțin că evenimentul este o premieră pentru România, iar printr-o abordare interdisciplinară se urmărește dimensiunea istorică a acestui fenomen social. Today we speak about addiction. Astăzi vorbim despre dependență. Dependența ca o forță interioară care te împinge să bei. Acesta este un concept complet nou, vechi de doar 200 de ani. Până atunci, acei oameni care beau prea mult erau considerați iubitori de alcool. La dezbateri participă și Franz Floyd, unul dintre coordonatorii programului antidrog al Bisericii Ortodoxe Române. Sociologul implementează un concept american de terapie în grup pentru alcoolici. Terapia de grup funcționează foarte bine aici, deși fiind o practică nouă, nu este răspândită, dar sunt convins că va fi în viitor. Am descoperit că românii cu care lucrez aici seamănă foarte mult cu cei din Statele Unite. La simpozion sunt prezenți și reprezentanți ai bisericii. Biserica Ortodoxă are un program național antidrog care automat include și alcoolul ca fiind cel mai ieftin drog legal. Noi considerăm că alcoolismul este o boală bio-psiho-socio-spirituală. Organizatorul conferinței nu s-a ferit să critique atitudinea producătorilor de alcool din județ. Cei implicați în această industrie a alcoolului nu au manifestat niciun interes în a ne sprijini, ceea ce mă face să mă gândesc că în fapt ei își urmăresc doar profitul, cum de fapt s-a întâmplat cam dintotdeauna. Simpozionul cu tema alcoolismul, perspective sociale și istorice va continua mâine cu dezbateri legate de aspectele sociale ale consumului excesiv de alcool. Mai multe amănunte despre conferința internațională cu tema alcoolismul, perspective sociale și istorice, care are loc în acest moment la Palatul Apor din Alba Iulia, ne va spune Tudor Roșu, unul dintre organizatori. Bună seara, domnule Roșu, și bine ați venit! Bună seara, mulțumesc de invitație! Aș începe cu o întrebare simplă, zic eu. De ce este o premieră în România? Din perspectivă istorică, am înțeles, că din perspectivă medicală... Tocmai aceasta este premiera, perspectiva istorică a conferinței. Au mai fost organizate simpozioane, conferințe pe această temă a alcoolismului, însă inedită este tocmai această ancorare în istorie care să ne permită o mai bună contextualizare a fenomenului. Și pentru a să înțelegem mai bine ce se întâmplă exact în acest moment la conferință. Exact în acest moment, cred că într-o jumătate de oră se termină prima zi a lucrărilor. Prima zi a fost dedicată istoriei consumului și dependenței de alcool, urmând ca mâine, în cea de-a doua zi, să se poarte discuții pe teme medicale. Deci dăm cuvântul medicilor, psihologilor, sociologilor, asistenților sociali. Au și o deschidere spre public sau deocamdată? Sigur, se poate participa, da. Ea se adresează în primul rând specialiștilor. Să zicem așa, în formatul final vom tipări un volum al conferinței care va cuprinde tot ceea ce s-a prezentat în cadrul acestei conferințe. Încercăm să... Care ar fi scopul, de fapt, ca să înțeleagă și cei care... Noi deocamdată încercăm să implementăm acest model Alba Iulia. Eu, colegul Marius Rotar, organizatorii și cu alți colegi, noi ne, cum să spun așa, revendicăm generației tinerilor istorici. Nu neapărat că suntem noi tineri, ci prin faptul că încercăm o perspectivă, o abordare nouă a istoriei înspre interdisciplinaritate. Încercăm să-i dăm un suflu nou, încercăm să venim cu subiecte noi, nu neapărat că suntem împotriva subiectelor clasice, dar alea le lăsăm altora. Încercăm să recuperăm un handicap pe care istoriografia română l-are față de Occident. Acestea sunt subiecte deja clasice în alte spații, la noi sunt abia la început. Noi suntem obișnuiți cu un alt tip de istorie. Și tocmai invitația aceasta pe care am adresat-o unor specialiști din afară, psihologi, istorici și așa mai departe, am făcut-o tocmai în ideea aceasta ca istoriografia românească să primească noi și noi modele de lucru. Să vorbim puțin și despre cei care participă la această conferință. Am înțeles că vin din 10 țări. Din 10 țări. Din păcate, am avut mai multe invitații, din păcate nu s-a putut din probleme. Vin doar din Europa sau? Și din... Australia este, cred că, cea mai îndepărtată țară din care avem un participant, doamna profesoară Judy Stov. Un bun exemplu pentru profilul participantului la conferință este domnul profesor Hasso Spode din Berlin, pe care l-ați intervievat adineauri și care este în egală măsură doctor în istorie și doctor în sociologie.
Deci dumnealui reprezintă exact perspectiva asta nouă a istoriei. Interferența dintre istorie și social. Ce profesii au cei care participă? Majoritatea sunt istorici. Majoritatea sunt istorici. Am înțeles și preoți. Și preoți avem, exact. Exact profilul pe care, nu știu dacă țineți minte, noi am organizat și anul trecut o conferință pe tema morții și muririi. Exact același lucru am încercat și atunci. Să avem preoți, să avem psihologi, asistenți sociali, sociologi, filozofi chiar și istorici. Pentru că noi suntem istorici și până la urmă încercăm istoriei să-i dăm un suflu nou. Apropo de istorie, ne puteți da câteva evenimente importante care sunt legate de consumul de alcool? Da. Sigur că da. Noi studiem mai mult problema alcoolismului, dar nu putem disocia dependența de alcool. Consumul de alcool. Consumul de alcool duce evident la dependență. Și majoritatea lucrărilor, cel puțin cele cu perspectivă istorică, studiază tocmai aceste probleme care au apărut, mișcarea antialcoolică din Europa. Asta este un model relativ nou, datând de pe la începutul secolului al XIX-lea, prima reuniune de temperanță. Adică ce însemna temperanță? Însemna, cum îi spune și numele, să bei cu măsură și să nu bei spiritoase. Asta era, deci, scoaterea băuturilor spiritoase din uzul comun. Deci primele astfel de societăți apar în Marea Britanie pe la începutul secolului XIX, după care modelul se răspândește peste tot în Europa. La noi, prima reuniune de acest gen apare la Brașov, condusă de George Bariț și de medicul Pavel Vasici. Un personaj destul de puțin cunoscut, dar un doctor de talie europeană, zic eu, la mijlocul secolului al XIX-lea. După care modelul se răspândește, să zicem așa, secolul XIX, început de secol 20, avem aproximativ 25-30 de astfel de reuniuni de temperanță la noi în Transilvania. Și în zilele noastre să ajungem și în anii 2000, 2010, azi mâine? Sigur că ajungem, da, și la zilele noastre. Dacă o să participați, dacă o să vă invităm și o să veniți cu siguranță la edițiile ulterioare ale conferinței, în anii viitori, cred că vom intra mai mult în problemele actuale. Chiar asta vreau să mă întreb dacă or să fie anuale aceste conferințe. Încercăm, în măsura în care, vedeți, acum trecem prin crize și alte probleme, în măsura în care vom avea fonduri, vom încerca să permanentizăm această conferință. Și deși acum, este dificil. La final, domnule Roșu, de fapt, care ar fi mesajul pe care vreți să-l transmite publicului? Că am înțeles că nu vreți să vă adresați doar specialiștilor care sunt invitați în această conferință, în această primă conferință aici de la Bine, noi nu avem un mesaj explicit de genul alcoolul face ravagii. Nu ăsta este scopul nostru. Noi încercăm să facem o istorie, de fapt. Orice fel de povestire, să zicem așa, are o istorie în spate. Până la urmă, scopurile noastre, zic eu că sunt destul de modeste. Adică nu vrem să facem lumină, nu vrem să dăm indicații, vrem doar să reproducem un fenomen și să-l privim din unghiuri cât mai complexe și în același timp complementare. Cam asta. Mulțumim frumos!